Veri și verișoare, duminica ce vine, v-am pregătit o ediție de colecție a emisiunii noastre, de filmat, de înregistrat și, bineînțeles, de pus la păstrare pentru generațiile următoare. Nu pentru ceea ce facem noi, că ne cunoașteți, dar pentru ce trup am avut, ce artiști minunați. Ia vedeți cu ce ne lăudăm. Acum am trecut examen de oltean? Al cui ești, mă, din Tongo? Băi, noi români suntem mereu veseli. În această emisiune avem un lup și două mioare. Mioare, Acolo Medica. sunt două mioare. Da, mioara. Mioara, mama. Mioară... Pitulici. Piciulici. Sunt pitulici și în Congo, dar nu le zice așa. Iar fi dragostea ca un izvor. Ce mare putere lângă plopii fără soț. Inima mea plânge ca marea. Dancing in your eyes. Uite așa se joacă fata așa, la valeu. Zona asta e cam besă. Da, am... Nu aveți cum să ratați ediția ce vine a emisiunii Cu vărul înainte! Mulțumesc frumos! Pam, pam! Bravo!